Bună ziua, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să continuăm seria de Minecraft. Și scuzați iar că n-am mai postat de 2 zile. Și am început videoclipul de mai așa pentru ca să putem să vorbim mai mult, să nu stăm să vorbim când facem treabă, că nu prea îmi convine. Adică nu că nu-mi convine, dar că poate vorbim de asta și facem ce nu trebuie, adică, pentru că câteodată la școală, când alții vorbesc și la română și eu scriu literele, eu sunt atent acolo și câteodată scriu ceva ce nu trebuie, adică de exemplu ce vorbesc și de asta. Și cred că am să pun o pauză mică pentru că am vorbit puțin și să se genereze lumea. Genereze lumea, da? Nu genereze lumea. Nu, măi, dar de ce nu pot să mă culc? Știu că... Dacă plouă, nu înseamnă că... Mi-e cam frică să ies afară, că... Da, știți ce poate să apară? Nu, mi-e frică să... Decât să aștept puțin aici, că nu face nicio diferență. Haideți să vedem dacă mai putem să lucrăm ceva. Haide, totuși, să facem cărnița asta, că nu se știe când avem nevoie de ea. Punem totul ăsta la loc. Ce să facem noi în ziua de azi? Nu prea am idee. Ne mai trebuie niște lemn. Am pus camera în chest. Așa, și cred că e destul. Punem ăsta. Și bineînțeles că să nu se luăm cu noi, pentru că asta va fi de rezervă. O punem aici și... Acum putem să ne culcăm. Treaba e că eu nu știu dacă e noapte sau zi. Nu, n-am lopată. Pentru că nu se vede, adică așa, chiar dacă e zi, nu. Și abia mă spawnase și nu știam. Și că nu știu. Dar vrem să captăm ceva, să prindă. Ce să facem noi? Mină facem afară și bine. Hai că mai ieșim puțin afară. Nu degeaba, dar vreau să fac o mină. Hai că să mai luăm cobblestone. Nu cumva aveam noi o mină. Da, mă. Am uitat că avem mină. Nu așa trebuie, măi. Andy. Nu. Când vedem că se spawnează mobi, atunci, da. Adică nu e frică. S-aude mai ce și cred că nu o să minăm foarte mult, că nu degeaba n-am e frică să nu fie noapte, să nu se facă. Mai luăm niște cabări și că poate putem să facem ceva cu el. Nu știu, să nu stau să mă plictisesc. Acolo și gata, cred că e destul. 5 cobblestone cu 1 de acasă egal 6. Și... am găsit o... Mai luăm lemn. Oricum punem așa semințe, nu degeaba, dar nu.
că tot nu avem ce să facem. Știu, nu avem apă, dar n-am. Ați auzit ce am auzit și eu. Scuzați-mă dacă pun mâna la microfon. Nu vreau să fac podeaua din lemn pentru că n-am. Și nu mai putem să ne culcăm. Nu mai nu reset. Monsters nervi. Da, trebuie să facem ce haideți, nu mă mirosiți. Dar vreau să încerc să dorm. Gata, gata. Nu știu de ce nu mai lăsat să dorm. Așteptăm puțin. Aha, auzi și eu, ce aud și eu. Haide! Toți au murit? Dar treaba e că avem creeperi. Nu, dacă explodează. Ați văzut că dacă sunt... Ați văzut ce am văzut și eu, nu? Dacă explodați, mă duc la ei să explodeze acolo, nu la mine. Pentru că, na, ce se întâmplă? Poate să-mi explodeze construcție și nu prea ne convine. No! De bucata asta avem nevoie și am mai găsit asta cum se numește, Azur Bluet. Mă întrebam la ce pregăteam. Gata. Păi cu ce să luăm? Da. Haideți să luăm ăla. Unde ne luăm asta sabia? Și unde e? Unde e tot ăsta? Da. Mă întrebam ce cu itemul ăla. Mă, nu mai e ăla! O să ne ducem după floarea aia, că e frumoasă rău. Două. Cu astea putem să facem super suspicioase ca să ne regenerăm, dar nu suntem pe hardcore. Da, dar eu vreau un os. Un os, n-aveți... Da, os. Unde e scheletul ăla? Da, se pare că va trebui să luăm lemn. Nu cu asta, cu toporul. Da, știți ceva? Nu-mi place tot. Da, de ce reacție? Ați văzut ce am văzut și eu? Mama, la ce colecție de flori, de leon, asta cum se numia, că nu mai știu. Flower. Ce? E cam ciudățel. Adică nu ciudățel, dar zici că e flower pot. Nu, dar nu mâncăm acum. Nu degeaba, dar când ne scade mai mult. Cum se numea, mă, alea
cupoanele alea. Bine, na, nu se numesc așa. Dar na, hangarul. Avem să schimbăm toporașul pentru că ăsta taie mai rapid. Și cred că am să las câteva chestii. Că avem... Bine, nu e să zic că avem foarte plin. Of, foarte plin inventarul. Dar na, îmi place să cam ordonez inventarul. Nu-mi place să fie dezordine în inventar. Nu, por mai rău. Avem apă tocmai acolo. Ok, dar nu avem găliată și putem să plantăm acolo. Da? Cred că am să filmez. Nu știu cât am eu voie. Dar ne lasă. În episodul ăsta o să tăiem numai copaci. Ați văzut ce am văzut și eu. Bine, alea le-am văzut de mai mult timp. Avem și un copac de ăsta. Dar nu știu ce tot zic. Zici că... Na. Mamă, dar ce repede tai toporul ăsta. Cred că e special. Adică nu chiar special. De ce să fie special? Bun pentru copaci, dar ăla de netherite cu enchant. Altceva. Adică altă viață. Și... vreau să iau sapling de copaci de brick log, pentru că e foarte frumos copacul ăsta. Adică ziceți voi că nu vă place. Mi-a picat unde ăsta. Eu nu vreau să sparg ăștia așa cu de ăsta, pentru că ăla o să ne fie de folos. Nu se știe când. Nu știu dacă chiar o să am nevoie de el. Și mie îmi place să tăiem lemn și să vorbim. Ca să-i zicem așa, o sesiune de luat lemn. Dar nu e sesiune. Na, luăm lemn simplu. Porcul ăla nu o să-l omorâm, că nu avem treabă cu el. Avem destul de cam foarte mult lemn. Cred că o să face și seară. Nu să faci, e zi. E jumătatea zilei. Așa. Așa. Și unde a picat bucățica asta? Fua. Ok. Ce-mi place saplingul ăsta. Brick saplingul ăsta are un lemn foarte frumos. Uitați-l. Tot repet pentru că îmi place la nebunie. Bine, nu e chiar așa de frumos încât să moară lumea după el, dar n-ai frumos, cine judecă? Pentru că e un alb și o textură și gata cu atâta dramă. Ok, și vă rog să-mi ziceți în comentarii cum să dă speed, că câteodată mai dau speed, dar nu, dau din greșeală, adică nu că vreau eu. Haideți să... am învățat să dau așa mai un hit sau două hituri. Pum. Dar nu cred că am luat așa de mult. Stai la un loc. Nu știu din mișcare. Deci când cădeți, trebuie să dați cu sabia toporul și moare. Bine. Na, poți să faci fermă de animale, nu să stai să omori. Și așa prefer să faci. Și să știți că e foarte ușor să dați damage așa. Acum mai vânăm puțin. Știți voi.
Acum am încă un doză de vacă. Așa. Nu. Încă un măr. Asta e Minecraft-ul. Dar nu e să zici plictisitor. Adică faci treabă și cred că închei videoclipul aici. La revedere, oameni buni și... Da. Stai puțin să...